Bună, dragilor! Adina aici. Astăzi, la ora 19, vă invit la sesiunea noastră cu plată pe tema eliberării de ego și cum ego-ul blochează abundența financiară. Ce este ego-ul? El este colecția de lucruri, de programe, de convingeri care ne definesc nouă identitatea. Atunci când eu sunt român, de exemplu, am anumite credințe legate de modul în care merg lucrurile, aceste convingeri fac parte din această identitate a noastră care a fost construită ca noi să putem să funcționăm în lume. Identitatea aceasta conține și lucruri utile care ne ajută să funcționăm în mod optim, dar conține și multe lucruri care ne împiedică să ne atingem obiectivele, în special pe partea de abundență financiară, dar nu numai, poate să avem blocaje pe relații sau în orice alte locuri. În momentul în care eliberăm aceste programe, aceste convingeri care nu ne servesc, ne deschidem către a avea mai multă abundență sau mai mult din ceea ce ne dorim să manifestăm în viață. Astfel că astăzi, la ora 19, vom lucra la eliberarea energiilor blocate, convingerilor care nu ne susțin din ego-ul nostru, din identitatea noastră, din ceea ce considerăm noi că suntem în realitatea aceasta, modul în care noi funcționăm în realitatea aceasta. Vă îmbrățișez și vă aștept cu drag!